Cu ce e de preferat să îndulcim ceaiul sau limonada? Multe persoane aleg mierea în detrimentul zahărului la gândul că este mai sănătoasă. Până la urmă este un aliment natural pe care oamenii îl folosesc de mii de ani ca îndulcitor, dar și ca remediu în tratarea rănilor și prevenirea infecțiilor. Sunt dr. Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București și în acest video mi-am propus să analizez în paralel mierea și zahărul pentru a trage o concluzie. Înainte de a începe, nu uitați să te abonezi la canalul Superfit. Să vorbim mai întâi despre miere. Compoziția nutrițională a mierii diferă în funcție de originea nectarului folosit și de procesare. Există numeroase varietăți de miere cu texturi, nuanțe și arome diferite. Mierea crudă, adică nepasteurizată și nefiltrată, conține mai mulți antioxidanți și enzime decât cea pasteurizată. Totuși, prin pasteurizare se elimină drojdiile, ceea ce prelungește viața la raft a mierii. Mierea are o mulțime de beneficii pentru sănătate. Antioxidanții, în special acizii fenolii și flavonoizii, sunt responsabili de calitățile benefice ale mierii. Cercetările au arătat că mierea se poate folosi pentru a trata tusea la copii. Ea a fost apreciată ca tratament preferabil pentru a ameliora tusea și dificultățile de somn asociate cu infecțiile tractului respirator superior la copii. Totuși, mierea nu este recomandată celor mai mici de 1 an din cauza riscului de botulism. Datorită proprietăților antibacteriene, mierea poate fi folosită pentru a vindeca răni și arsuri ușoare, fiind mai eficientă decât tratamentele convenționale. Există și studii care ar arăta că mierea ar putea contribui la îmbunătățirea nivelurilor de colesterol, reducând astfel riscul de boli cardiovasculare, dar sunt necesare mai multe cercetări pe termen lung în acest sens. În continuare să vorbim despre zahăr. În general, zahărul se obține prin procesare din trestie de zahăr sau din sfeclă și există pe piață sub forme diverse: alb, pudră, brun, muscovado, adică zahăr parțial rafinat sau nerafinat cu un conținut ridicat de melasă. Toate aceste varietăți au la bază perechea glucoză-fructoză, care formează sucroza. Anumite tipuri de zahăr, de exemplu cel brun și muscovado, pot avea urme de minerale provenite de la melasă, însă în general sunt sărace în nutrienți. Pe piață există și zahăr de cocos, un sortiment nerafinat extras din nectarul florilor de cocos. Indiferent de nume sau cât de exotic sună, nu uita că rămâne tot zahăr și trebuie consumat în cantități moderate. Zahărul are avantajul de a fi ieftin, se păstrează bine în timp dacă este depozitat în condiții bune, ferit de umezeală și căldură. Mierea și zahărul sunt carbohidrați formați din două tipuri de zahăruri, glucoză și fructoză. Zahărul conține 50% fructoză și 50% glucoză. Mierea conține 40% fructoză și 30% glucoză, iar restul apă, polen, aminoacizi, antioxidanți, enzime, minerale, în special magneziu și potasiu. Pe lângă excesul ponderal, o dietă bogată în zahăruri afectează sănătatea și diversitatea bacteriilor bune din sistemul digestiv, crescând riscul de inflamații și boli cronice. Consumul excesiv de fructoză rafinată poate cauza boli cardiovasculare, diabet și afecțiuni ale ficatului. O lingură de miere are aproximativ 64 de kilocalorii, în timp ce o lingură de zahăr aproximativ 49. Deși mierea are mai multe calorii decât zahărul, are un gust mai dulce, astfel că e nevoie de o cantitate mai mică pentru îndulcire. Zahărul are un indice glicemic mai ridicat decât mierea, deci glicemia crește mai repede după consumul de zahăr. Cauza este conținutul mai mare de fructoză și lipsa urmelor de minerale. Creșterea bruscă a nivelului glicemiei dă un boost rapid de energie, urmat de un declin abrupt, care poate fi însoțit de oboseală, dificultăți de concentrare și chiar dureri de cap. Se recomandă ca femeile să consume zilnic maxim 100 de kilocalorii din zahăr, aproximativ 6 lingurițe, iar bărbații maxim 150 de kilocalorii, adică aproximativ 9 lingurițe. În aceste cantități este inclus zahărul provenit din alimente procesate și ambalate, precum și mierea sau siropurile. Zahărul este un ingredient des întâlnit nu doar în dulciuri, ci și în sosuri, pâine, conserve, lipi, ape aromatizate, sucuri de fructe, astfel că poți să consumi mult zahăr fără să-ți dai seama dacă nu citești eticheta cu ingrediente. La final să tragem câteva concluzii. Indiferent de proveniență, calitate ori metoda de prelucrare, mierea rămâne o sursă concentrată de zahăruri și ar trebui consumată cu moderație. Dacă ai în minte faptul că mierea este sănătoasă, s-ar putea să o consumi fără să-ți dai seama într-o cantitate mai mare decât zahărul, pierzând șirul lingurițelor de miere puse în ceai. Pentru cei care au diabet și vor să-și mențină glicemia sub control, îndulcitorii hipocalorici pot fi o alternativă mai bună decât zahărul sau mierea. De asemenea, persoanele care vor să slăbească pot economisi calorii dacă își beau ceaiul neîndulcit sau dacă înlocuiesc mierea și zahărul cu fructe.
Deși mierea are o reputație mai bună decât zahărul, impactul asupra glicemiei și metabolizarea sunt similare la cele două produse, iar riscul consumului în exces poate apărea la ambele, provocând creșterea în greutate și un risc mai mare de boli. Poți include atât mierea cât și zahărul în dieta ta, dar în cantități limitate. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Nu uita să te abonezi la canalul Superfit și să ne urmărești!